În orașul Bizden, nimeni nu își părăsește casa în timpul nopții. În momentul când soarele începe să apună, șaluzelele sunt trase, lumânările stinse, iar ușile bine încuiate. Înainte ca luna să răsară complet, întregul oraș arată deșertic, iar liniștea domnește. Ai auzit asta? Șoptește Florence, sunând foarte neajutorat și temător în întuneric. Taci din gură! Spune fratele lui mai mare, Fred, șoptind printre dinți cum stătea cu ochii pe geamurile negre, acele mai apropiate case de ei. Erau probabil încuiate, nimeni în toate mințile nu și-a lăsat geamurile deschise la noapte. Nu în Bizden, oricum. Ți-am zis că nu ar fi trebuit să ne jucăm în pădure. Ți-am zis că ar fi trebuit să ne întoarcem mai devreme. Și eu ți-am spus să taci. A continuat Fred. Plângându-te despre trecut, nu schimbi prezentul. S-a uitat Fred la fratele lui, tremurând în întuneric. Nu schimbă situația în care ne aflăm. Înainte ca Florence să poată răspunde, sunetul slab al unui râse de copil s-a auzit prin vânt. Fiorii au trecut pe gâtul și mâinile lui Fred. Ceva despre sunet părea greșit. Poate că e alt. Fred i-a pus mâna la gură lui Florence, trăgându-l aproape, ca apoi să se scufunde în umbrele văii. Din nou, sunetul parcă venit din altă lume, a plutit prin aer. Florence s-a scufundat mai mult în brațele lui Fred, cum a realizat gravitatea situației. O voce de copil, ciudat deformată, a distrus liniștea nopții, ca un pumn prin sticlă. Veniți afară de oriunde ați fi. Chestia mergea dincolo de intrarea în vale, doar la câțiva metri distanță de ascunzătoarea lui Fred și Florence. Avea aproape mărimea unui copil, dar cu mâinile atârnându-i grotesc de mult de pământ, făcându-i corpul disproporționat semănând cu cel al unei primate. Pielea îi era atât de șocant de albă, încât reflecta strălucirea lunii. Cum trecea, chestia și-a întors capul către vale. Fața îi era netedă, total lipsită de trăsături faciale, cu excepția unui zâmbet imposibil de larg, cu buzele de culoarea sângelui. Ura acestuia părea a-i se întinde de la o ureche la alta. Florence a scos un sunet de frică. Chestia a înghețat, corpul lui devenind rigid ca o piatră. Încet și-a întors capul până când stătea față în față cu valea. A făcut un pas în față. Florence a tras aer pe nas, intrând în hiperventilație. Fred i-a pus mâna la gură, dar era prea târziu. Rapid, chestia și-a întors capul spre ascunzătoarea lor, auzindu-se un trosnet din gâtul acestuia. Te-am găsit! În orașul Bizden, nimeni nu își părăsește casa în timpul nopții. În fiecare zi, celor mici li se spune să fie acasă până la apus. Le este spus de răul care bântuie străzile noaptea. Le este spus să facă liniște, pentru că dacă te aud, copiii lunii te vor sfâșia bucată cu bucată.